Astăzi o să vedem ce se întâmplă cu mouse-ul, cum anume captează sistemul de operare Windows evenimentele legate cu mouse. Și o să scriem o aplicație, sper să și terminăm cap-coadă, în care o să folosim cât mai multe din evenimentele legate de mouse. Concret o să scriem o aplicație cu care vom desena. Să începem. Suntem pe Visual C Sharp, Windows Classic Desktop, Windows Forms Application, numele să fie desen cu mouse-ul. Ok. Așteptăm până își face nevoile. Așa. O să am nevoie de o suprafață mai mare de desenare. Prima dată măresc formularul, fereastra pe care voi lucra. Prima dată să vedem cum putem să captăm evenimentele legate de mișcarea mouse-ului. Selectăm formularul, este selectat deocamdată, oricum este singurul obiect, și venim la Events, evenimentele care pot să declanșeze acțiuni, adică putem să scriem funcții pentru acele evenimente, și aici avem Events, evenimente legate de mouse. Mouse down, ce se întâmplă dacă ținem apăsat butonul. Mouse enter, ce se întâmplă dacă mouse-ul este pe un obiect și apăs enter. Mouse hover, ce se întâmplă dacă plimbi mouse-ul peste un obiect. Mouse leave, dacă părăsește un obiect. Mouse move, dacă pur și simplu se mișcă mouse-ul. Și această operație de pur și simplu mișcă mouse-ul pe ecran poate să declanșeze un eveniment. Mouse up, dacă ridicăm, eliberăm butonul, oricare din butoanele mouse-ului. Și o să începem cu evenimentul mouse move, să vedem ce putem să facem cu el. Ca să scriem o funcție în spatele acestui eveniment, știți deja, dăm dublu click, automat Visual Studio generează scheletul, îmi și definește o funcție. Ce este foarte important aici, acest argument mouse events arc. Variabila e este o variabilă de tip mouse events. Mouse events reține, printre altele, coordonatele X și Y ale mouse-ului, respectiv butonul apăsat, dacă a fost click, dacă a fost dublu click, da? Deci tot ce ține de ce putem să facem cu mouse-ul. Da? Deci variabila e este o variabilă de tip mouse events, până la urmă este o structură care este formată din coordonate X, Y și câte un cod pentru butonul apăsat sau eliberat. Bun, dacă avem aceste variabile din structura E, din variabila E, hai să le folosim. Și pentru început o să scriem o linie de cod în care o să, de fapt două, în care o să citim coordonatele mouse-ului și o să le afișăm pe formular. Ok. Am nevoie de o variabilă de tip string, îi spunem date și această variabilă este egal cu, și să scriem un text frumos. Textul este scris între ghilimele, să scriem ceva de genul x egal cu, să fie urmat de coordonatele x, dar pentru că este text va trebui să convertim într-un șir de caractere. Deci, variabila e, argumentul e, am zis că reține toate datele legate de mouse. Componenta x, funcția toString, da? Adică trebuie să citesc componenta x, coordonata x a structurii e și să-l convertesc într-un șir de caractere, pentru că date este de tip șir de caractere. Ok? Și procedăm la fel. Lăsăm câteva spații și scriem y este egal cu plus e, structura e, componenta y și pe acesta trebuie să-l convertim în string. Și
Și dacă vreți să fie și mai interesant, hai să scriem aici înainte de X coordonatele mouse-ului sunt așa, X egal cu și ce citește de acolo, respectiv Y egal cu și ce citește de acolo. Și acum unde să afișăm? Păi pe formular, adică formularul 1, obiectul activ form, proprietatea text. Da? Deci clasa formular, activ form, formular curent, proprietatea text este egal cu ce? Păi cu aceste date. Cu acest string, șir de caractere numit date. Să compilăm și să-i dăm drumul. De fapt, să-i dăm drumul că e gata compilat. Și vă rog să urmăriți ce se întâmplă cu cuvântul form 1, form 1, textul de pe formular. Cum am intrat cu mouse-ul în suprafața formularului, automat, pentru că mișc mouse-ul, este citit în structura E coordonatele X și Y ale mouse-ului și orice mișcare a mouse-ului este, declanșează evenimentul definit de noi, mouse move, și sunt reactualizate informațiile. Deci se pot urmări sus, evident dacă ies cu mouse-ul nu mai arată, este valabil doar pentru formularul curent această proprietate. Deci am definit proprietatea mouse move pentru formularul curent. Bun, să oprim. Asta a fost partea a întâia. Să continuăm, de exemplu, cu captarea eventului, evenimentului de click. Sunt pe formular, mergem la grupul mouse, de fapt nici nu, am aici mouse click. Și pentru acest mouse click scriem o funcție, dăm dublu click pe mouse click, se generează codul, mouse click, așa. Deci am zis în felul următor. Structura E nu este o variabilă simplă, este o structură, returnează un set de valori, coordonatele X și Y ale mouse-ului și ce buton a fost apăsat, respectiv dacă e scroll, dacă e click, dacă e dublu click. Bun. Ce îmi trebuie? Îmi trebuie ca să afișez coordonatele și dacă a fost apăsat butonul din stânga sau butonul din dreapta. Funcția mea mouse click, adică dacă am dat un click cu mouse-ul, odată o să am și pentru el coordonatele X și Y. Hai să definim int X, Y. Să definim un string buton. Așa. Și acum X egal cu E.X. De fapt, puteam să le dau și pe astea direct string, pentru că mie așa o să-mi trebuiască. Atunci ștergem X și Y, le mutăm aici. Și nu am int, ci am toate sunt string. Asta este o funcție, punem paranteze, Y egal cu E componenta Y to string, asta merge repede. Bun, și acum ar fi frumos, din păcate nu este așa, butonul apăsat nu este de tip int. De exemplu, putea să fie ceva de genul, dacă e butonul din stânga, atunci să fie 1, dacă e butonul din dreapta, să fie 2. Nu avem așa ceva, avem niște elemente definite într-o clasă și avem așa. Va trebui să folosim if-ul. Dacă
dacă e punct și avem button este egal cu mouse buttons și avem left, respectiv right. Da? Dacă butonul apăsat a fost cel din left, atunci să zicem așa, buton egal stânga. Și aș putea să scriu else buton egal cu dreapta, dar hai să scriem aici implicit egal dreapta. Deci practic nu contează, dacă apăs butonul din dreapta nu se întâmplă nimic, oricum va fi dreapta, altfel îl va schimba și va afișa pe stânga. Bun, și acum îmi trebuie message box show și ce să-mi afișeze? Un mesaj. Ați dat click buton la coordonatele X și Y. Așa. Da? Deci definim o variabilă de tip string, implicit este egal cu dreapta, mai am două variabile X și Y. În X și Y citim și convertim automat în string valorile coordonatelor pointerului mouse-ului, așa, și citim butonul apăsat. Butonul apăsat este de tip mouse buttons left, mouse button right, mouse button mid și ce butoane mai sunt acolo, deci totdeauna va trebui să folosim o structură de gen if. Dacă butonul apăsat este așa, atunci și să se întâmple ceva. Bun, și toate acestea, dacă butonul este cel din stânga, atunci o să modificăm textul din variabila buton în stânga. Altfel, nu o să se întâmple nimic și la sfârșit afișăm într-un message box ce și unde am apăsat. Să-i dăm drumul să vedem dacă merge. Deci deocamdată mișcăm mouse-ul, nu se întâmplă nimic. Am dat click, ați dat click stânga la coordonatele așa. Bun, și acum să dăm click dreapta la coordonatele, da? Și oriunde dau click îmi arată butonul cu care am dat click. Bun, hai să oprim. Aici se termină partea a doua. În regulă, până acum știm să citim coordonatele mouse-ului, știm să captăm evenimente legate de mouse, cum ar fi mouse down, mouse up, adică ținem apăsat, respectiv eliberăm unul din butoane de la mouse. Haideți să facem o mică aplicație în care să ne folosim de aceste lucruri și cel mai simplu să facem o aplicație grafică. Pentru a putea desena pentru un formular Windows, cel mai recomandat lucru este să folosim un picture box. Deschidem formularul, luăm obiectul picture box și pe marea majoritate a formularului, a ferestrei, o să definim o zonă. Acesta va fi picture box-ul meu. Am lăsat intenționat aici în stânga un pic spațiu liber pentru că o să vorbim și despre niște comenzi pentru a desena, o să le vedeți mai târziu. Și deocamdată definim o zonă destul de mare, 80-90% din fereastră,
ca să delimităm mai bine zona, o să schimb fundalul, background color, și o să-l punem pe white, să se vadă mai bine. Și acum, ce vreau? Să ne gândim așa. Mișc mouse-ul, să nu se întâmple nimic. Dacă apăs butonul de la mouse, butonul stâng de la mouse, să-mi traseze o linie subțire și să urmărească mișcarea mouse-ului, exact ca și în desenul în programul, în aplicația Paint sau în majoritatea programelor de grafică, de desenare. Ok. Ce înseamnă acest lucru? Păi acest lucru înseamnă că, odată, ce am aici, din păcate nu pot folosi, pentru că aceste două evenimente legate de mouse, mouse move și mouse click, sunt legate de formular și nu de picture box. Ia uitați-vă, am pus pur și simplu un picture box pe formular și dacă îi dau drumul și mișc mouse-ul în zona dedicată picture box-ului, coordonatele X și Y nu se schimbă. De ce? Păi coordonatele X și Y, cele pe care le avem aici în colțul din stânga sus, sunt pentru zona de formular. Eu acum sunt pe formular, pot să mișc mouse-ul, se schimbă coordonatele. Nu mai sunt în formular, sunt în picture box, în fereastra pentru imagine. Și atunci acele coordonate X și Y nu mai sunt valabile. Practic, picture box-ul meu are propriul sistem de coordonate și acesta la rândul lui o să înceapă de la 0, 0. Bun, înseamnă că tot acest cod pe mine nu prea mă ajută. Nu o să-l ștergem, o să-l minimizăm, respectiv o să-l comentez. Nu, deocamdată îl minimizăm, să le avem acolo. Da? Deci ați văzut, dacă am selectat mai multe lucruri, pot să dau minus și toată zona selectată se minimizează. Așa, el aici îmi spune că avem niște funcții de fapt. Hai să începem. Odată, pentru un desen. Desenul meu va fi alcătuit din multe puncte, de fapt puncte, linii foarte scurte. Mișc mouse-ul de la coordonata A la coordonatele B. Trebuie să memorez și coordonata A și coordonata B. După aceea, trebuie să memorez dacă este apăsat butonul sau dacă nu este apăsat butonul. Dacă este apăsat butonul, atunci să deseneze, să lase o urmă. Dacă nu este apăsat, doar să se miște mouse-ul, dar el în continuare să urmărească mișcarea mouse-ului pe ecran. Bun. Hai să vedem. Ce am nevoie? Am nevoie dată de coordonate. Două puncte, A și B. Eu o să-i zic X1, Y1, X2 și Y2. După aceea, am nevoie de o variabilă de tip boolean, căruia să-i spunem, cum să-i spunem, desenează, și ăsta inițial este fals. Deci atunci când încep să desenez, când deschid fereastra, implicit să fie fals, adică să nu deseneze. Să deseneze doar dacă dacă țin apăsat pe butonul de la mouse. Ok. Deci am aceste două seturi de variabile, x1, y1, x2, y2, pentru coordonatele punctelor între care o să trag câte o linie și respectiv variabila desenează, care va fi fals sau adevărat în funcție de este sau nu este ținut apăsat butonul de la mouse. Bun, haideți să rezolvăm prima dată partea cu boolean, desenează. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă două funcții. Amândouă funcțiile legate de picture box, deci selectez picture box-ul. Este vorba de evenimentul mouse down, da? Adică țin apăsat butonul de la mouse.
dau dublu click să generăm funcția și respectiv mouse up. Așa. Hai să vedem ce au creat. Mi-au creat cele două schelete. În mouse down. Dacă mouse down, atunci desenează egal true. Așa. Și îmi trebuia una și pentru mouse. Nu l-ai făcut. Mouse up. Avem scheletul pentru mouse up, adică am ridicat degetul de pe mouse, înseamnă că desenează egal cu false, să nu deseneze. Bun, ce eveniment mai am? Păi trebuie să citesc coordonatele din Picture Box, deci de data asta nu de pe formular, din Picture Box, adică dacă mișc mouse-ul și dacă este apăsat butonul, atunci să deseneze, altfel să nu deseneze. Ok? Avem mouse. Deci aici trebuie să citesc coordonatele. Mouse move. Da? Deci Picture Box, mouse move. Dacă mișc mouse-ul, atunci am așa. x1 punct x1, pardon, egal cu e.x, y1 egal e.y, adică citim coordonatele mouse-ului în momentul în care se mișcă mouse-ul, de asta am nevoie, da? Trimit, de fapt nu x1, x2, ci o să avem altceva. Citim coordonatele, aici o să facem o mică șmecherie. O să citim x2 și y2, așa. O să apelăm funcția desenează, așa. Încă nu l-am scris, nu vă speriați. După care x1 egal cu e de, nu e de x, x2 și respectiv y1 egal cu y2. Așa. Da? Și mai am nevoie de ceva. Deci, în momentul în care apăs mouse down, de fapt o să fie mouse click, când dau click să citească coordonatele x1, y1, să-mi trag o linie din x1, y1 în x2, y2 și să mute originea x1, y1 în x2, y2. Așa. Bun, și îmi trebuie funcția desenează. No, pentru funcția desenează avem nevoie de două obiecte grafice. Odată trebuie să definim un obiect de tip grafic, hai să-i zicem desen, și respectiv un obiect, pentru a desena avem nevoie de un așa zis pen, stilou, este tot un fel de obiect, pen, cum vreți să-i spunem, hai să-i zicem creion. Așa, aici doar am creat două obiecte generice, desen de tip graphics, asta va permite definirea unei zone grafice, și creion, cu asta vom putea desena, dar acest creion trebuie inițializat, ce culoare, ce dimensiune, ce grosime și așa mai departe. Bun, mie îmi place să inițializez acest tip de variabile în momentul în care se încarcă un program, adică atunci când apare prima dată formularul. Acest lucru este form load și pentru asta mă duc pe form și implicit form load, adică dau dublu click pe formular, îmi creează form load și aici se inițializează variabile, obiecte și
și ce mai avem nevoie. Bun, eu am nevoie de un desen, să spun ce este desen și respectiv să definesc creionul. Hai să vedem. Desen egal și picture box-ul va fi create graphic objects, adică pe obiectul picture box voi putea folosi toate funcțiile din clasa desen, pentru că pe asta creez, deci picture box va fi creat obiectul de tip grafic și va putea permite operațiile de grafică. De asemenea, penul meu, căruia i-am zis creion, este și inițializez cu o chestie de tip pen care are culoare, color și mie nu-mi place negru, mie îmi place navy. Așa. Color punct navy. Așa. Deci în acest moment, în momentul în care se încarcă aplicația și apare formularul, fereastra pe ecran, în acest moment aceste două obiecte definite sunt și create și inițializate. Asta trebuie să facem o singură dată. Bun, bineînțeles, dacă o să vreau să desenez cu alte culori, tot timpul voi lua o altă culoare. Va trebui undeva să am o funcție cu care să schimb culorile, dar asta altă dată. Ok, și mai am aici funcția desenează. Hai să-l scriem. Funcția desenează, îl scriem aici la început. Void desenează, nu primește niciun argument, doar zic așa, că dacă, și acum verific dacă sunt apăsate butoanele, dacă, în ce variabilă verific? În desenează. Desenează egal cu A, nu e bun. Am zis aceeași nume. E și funcție, e și variabilă. Atunci să rescriem în loc de desenează să fie desenează M, pentru că desenează cu mouse-ul. Deci desenează M. Dacă desenează, atunci pe obiectul desen draw line și funcția draw line primește două tipuri de argumente. 1. Pensula sau penul, stiloul, în cazul meu este creion, și respectiv coordonatele x1, y1, x2, y2, coordonatele punctelor pe care să le unească, între care să tragă linia. No. Ar trebui să meargă. Hai să vedem. Am dat drumul aplicației și să vedem ce am făcut. Mișc mouse-ul, nu se întâmplă nimic. Apăs și țin apăsat și mișc mouse-ul, desenează. Dacă eliberez mouse-ul și mișc mouse-ul, iarăși nu se întâmplă nimic. Da? Deci, dacă vreau să desenez, țin apăsat. Dacă vreau să nu mai desenez, dau drumul la mouse. Și, pentru că nu am specificat cu care buton, acum, de exemplu, apăs pe butonul drept. Butonul stâng, butonul drept, butonul stâng, chiar pe wheel, pe rotiță, da? Nu contează pe care apăs, el simte că s-a apăsat un buton și desenează. Ok. Să recapitulăm. Ce am făcut? Coordonatele x1, y1, x2, y2 de tip întreg, desenează o variabilă de tip boolean pentru a vedea dacă desenăm sau nu desenăm
un obiect grafic, un obiect de tip pen, doar le declarăm și acum vedem. Dacă avem mouse down, atunci bulionul meu este adevărat. Și acest lucru îl folosesc aici. Dacă desenează, este de tip bulion, deci nu mai trebuia să scriu egal, fals, egal, adevărat. Dacă am scris desenează, automat este evaluat la fals sau adevărat. Deci dacă desenează este adevărat, atunci desenează pe obiectul desen, comanda drawLine, cu penul numit creion, între x1, y1 și x2, y2 trage o linie. Dacă este fals, adică dacă ridic mouse-ul, ridic degetul de pe butonul mouse-ului, păi, foarte simplu, nu mai intră NIF-ul ăsta și nu mai desenează. Nu mi-apare nimic pe ecran, pe picture box. Asta, cred că se putea face și altfel. Hai să vedem. În loc să apelez desenează, toată povestea asta, să-l mutăm aici. Și atunci asta nu mai trebuie. Așa, ia să vedem, am făcut bine. Îmi dă niște erori, îmi lisești niște funcții. Ok. Și e bine și așa. Da? Deci se putea scrie direct acolo la mouse move, acolo să îmi deseneze.